Salutare tuturor, eu sunt Mihai și acum facem al treilea episod de Survival, să-mi pare rău. Uitați ce iteme șmechere avem. Ne ducem să la Ipandără, de ce ai nevoie? Stați că puțin are criză de nervi. De ce nu zici Cătă? Cătă, bine. Sau Ai nevoie de ceva, Cătă? Da, nu găsești și spiritul. Ai de mâncare ceva, ai nevoie? Da. Da, las că urc eu. Ia îmi dau punctele. Are criză de nervi. Nu găsești și spiritul. Muise înainte la Skywars. Muise înainte la Skywars o grămadă. Da, vezi că dau un capac. Nu, bă! Hai să nu ne mai batem, gata, că eu filmez acum. Nu, deci dacă iar cade aici. Iar am căzut! Mama, am avut noroc că am căzut în apă, uite, mă. Eu vin după tine. De ce tot am... De ce merge singur Minecraft? Dar tu nu faci... Eu vin. Deci, uite, eu apăs pe săgeată. Am uit! Bine, pare. Nu, bă! Îmi iau itemele, bine? Să nu mi le iei. Uite-le acolo. Este boss. Am luat 42 defensuri. Stai, unde-s buții mei? Bă, buți! Ai luat buții? Ești pe jos, am luat buții. Nu, n-am luat buții? Și asta, bă? Vreau să ne culcăm în patul. Bă, buții. Și unde erau buții? Erau aproape de copacul ăla, de lângă apă, știi? Ăla din spate, mai ți minte? Că ai vrut eu să-l tai. Deci fix acolo erau. Haide, ne culcăm în pat. Noi ne-am schimbat skin-ul, uitați, și Cătă și l-a schimbat. Uitați cât de șmecher arăt eu cu casca aia. Bine, dar îmi dau jos acum ca să-l vedeți normal, vedeți? Nu vă zic cum se numește. Bine, am și uitați cum se numește, dar... Haide, culcă-te! Da, eu vreau să stau până târziu, bă. Cât de tare are, cât de tare dorm ăștia. Tu de ce te-ai ridicat? Te-ai ridicat, bă! Te-ai ridicat, bă! Ai văzut ce-am făcut? Haide, culcă-te. Haide, bă, să ne... Știi ce voiam să fac, doar că... Știi ce îmi zicea unul rău să fac? Răcușorul? Îmi zicea să mă ridic să omor. Aia nu-ți dă, bă, eu-s boss. Mă duc să avem... Tu ai pus ăsta aici? Adunăm lemn? Uite, zombie. N-am cu ce să-l omor, cu pumnul omor, ești nebun? Mi-a dat foc. I'm dead! Ia itemele alea de jos. Hai să adi. Pusesem acolo ceva. De ce nu ai să adi? N-am să... Ai luat... Tu mi-ai luat itemele? Bine că nu le-ai luat. Bă, aveam sabie. Săpăm tot asta? Ne mai ducem în explorare? Că ne pierd. Eu sapăm în casă. De ce? Adus, repede, adus! Repede! Ce? Adusul! Că e câine aici! Vin în casă, dar eu mor. Oricum e... Tu repede, osul! Așteaptă să urc în casă. Tu ai vrut. Am vrut noi să facem casă în copac atât de mare. Adun repede osul. Oricum nu mare câine. În ce chestie? Până la... Al tău de lângă furnale? Nu! Ăla de rezervă. Al tău? Cu lucrurile de rezervă. Cu lucrurile importante. Cu multe unelte? Da. Sunt două. E unul simplu, un colț undeva. Da, la nu e niciun os acolo. Ba da, e unul. Am grijă să nu mori. Am creeperul cu lopată. E unul. I'm dead! De ce ești idiot? De ce nu sări în apă? Adu repede os. E osul acolo! Fix lângă câine. Ești... uite, da. Dresez eu câinele. Nu, îl dresez eu. Cuțu, Ce? Da, el va urca în casă după noi? Cuțu. Nu pot să-l dresez. Mai am 3 vieți. Cuțu, vino aici. Mie mi-a luat o grămadă să dresez un câine. Cuțu. Cuțu, lasă-mă. Mai am o viață jumate. Am căzut. Ne mai trebuie oase. Da.
Ce cuțu, bă, ăsta e pretențios, bă, dacă e... Oaie tâmpită că te omor. Cărniță. De oaie? Am găsit A, e a mea. E, oricum mai am un steag. Bă, dar nu l-a cestul de... Aole, o să fie cestul de nevoi. De oligofreni. Gata! Adică câinele? Trena platforma. Și acum am dat un bani. A, dar eu aveam eu fence-ul și nu cred că l-am pus în chest. Tu mai aduc, uite, vin aici. Ia lopata asta și mai aduc Grey sau oricum nu îți dă dirt. Dirt. Adun tot dirt-ul de aici. Nu, mai încolo, mai spatele casei. Porc tâmpit. Am mai găsit un os. N-am găsit. Voiam să văd ce zici. Uite aici. Sapaci, bă. Aduc un stack întreg. Până mi se termină lopata, sap. E în păiajen în fața mea, dar eu ce? Eu sap în continuu, că n-ai ce spate întreg. Bă, dacă de greu să sapă podzolul, ești nebun? Ești bun? Oricum tot dirt îți dă. De ce sap eu podzol? Sap, dă, normal, ce că... Eu distrug pe aici, o să vezi. Am 25, e bine? Da, 1, 2, 3, 4, Mai adun. 5, 6, 7, Vreau să fac un stack. 8, Pui simetric? Bă, nu simetric, dar în fine. A, bă, chiar îmi pare rău că n-am mai vorbit. Bine, s-a mai auzit, dar cred că am vorbit foarte puțin, uitați. Nu mai mult până să mai avem vreo 2 minute, nu, 3 minute din episod. Am adunat peste un stack, cătă. Îți aduc? Am adunat din greșeală, era să adun 2 stack-uri. Nu e bun, atunci dă-mi. Îmi trebuie... Așa, în fine. Trebuie să stăpăm Trebuie ăsta... copaci? Puieți? Scări. Nici ce nevoie de scări? Nu trebuie, ai puieți? Da. Mai trebuie scări. Vreau să fac, da, uitați, vreau să-l ajut pe Căt. Dar ce stai, dacă am un bol și un, și o... Cum se zice la nu vine acum, unde-s bolurile, că vreau să fac supă. Că mi-e foame. Unde-i, da, crafting table și... mai am nevoie de ceva, nu, băi, păi. Da, uitați ce priveli. Noi stăm aici și odihnim. Hai, ce mai vrei să adun? Ce-am căzut în apă! Ce o mai rău. Da, asta e cea mai nervantă chestie, da. Asta e singura chestie nervantă când ai casă. Ce frumos! Ca să avem lemn, nu? Dar mai facem și fermă de uit, da? Dar nu e atât de greu să facem fermă de uit, părerea mea. Și luăm de la Mega. Sau ne ducem la țigăni. Ne ducem la Budacă. La Budacă găsim shawarma, cât de toate. Bă, Budacă este un coleg de-al nostru care este shawarmerist de meserie. Bine, nu shawarmerist, el este dușmanul shawarmei. Nume? Îmi trebuie pickaxe. Aduci-mi o pickaxe. De ce? Da, eu sunt acum jos. Dar bă, cât te sus? Nu, să-mi iau... Sabia, trebuie să-mi iau sabia. Dar eu oricum mor. Nu, deci trebuie să facem asta cu apă mai mare. Fac un pickaxe de lemn acum. Dar n-am crafting table. Mă duc până sus. Dar să facem... De ce? Crești copacule, copăcel magic. Dar știi că trebuie să-l faci cu bone meal, nu? Da, știu, dar o să crească el. Crești încă 2 zile, cam așa, știi, dacă
Ți-am să aduc pickaxe de piatră. Adu-mi tot ce piche. Am uit. Ce să faci cu mine? Trebuie să faci în chestia aia, eu intru în fermă. Eu merg pe lângă. Chestia asta mai mare? Da, normal, bă, fă mult mai mare. Că eu nu nimeresc, e prea mică. Uite ce speritul meu de iron. Nu trebuie găleată. Avem iron destul acasă. Chiar? Știi că din afară în acopul de piatră se vede ca ce... Uite, bă, din afară apei... Și să merg în mină. Mulțumesc, thank you. Scuze. Mama, să privească două găleți. Mă duc eu sus. Stai, de ce tot? De ce tot mor? Zombie pitic idiot! E un zombie pitic aici, repede! L-am omorât. Bă, a venit un zombie pitic. Nu știu cum să tăia sunt. Bă, haide repede în casă. Bă, de ce am dat? Îi mai avea puțin. Nu, mai am 3 vieți, bă, dar mai am un stick. Stai, cred că aici mai am puțin și o să încheiem episodul pentru că avem deja aproape 12 minute. Și n-avem voie mai mult de 15. Tu îi filmezi Panda cătă? Eu nu filmez. Deci, uite. Uitați, când o să ajungem la 12 și 50 de secunde, cam aproximativ Ai murit? Eu sunt în casă, ce ți-aduc din casă? Că tot m-am urcat aici. Este! Bă, vezi că băia în spatele tău. Știi ce am găsit de la schelet? Os. Ce ți-aduc din casă? Bă, găleată? Nu, mi-am făcut. Deci nu are rost să am consumat tot aia, nu. Pentru că găleată. Bine, voi să-l consum acum? Bă! Da, bine. Nu, cât mult să... A crescut deja un căpățel! Ia, voia să văd dacă sar în asta acum. Am sărit în apă și am murit. Bă, tragi o schină, domnule, sushi! Bă, e un păiaș lângă mine și eu n-am nimic. Ce țită prost are scheletul? Doamne, sărește-mă! Unii sunt mult mai buni. Pe laptop de... Aici o să încheiem episodul. Aici... Am uitat să ți-l aduc. Eu mă urcasem în casă. Stați puțin să mă... Bine, stați că ne culcăm. Eu am 13 minute acum. L-ai găsit? Vreau să vă spun la... I-a fost Mihai, nu știu cine, și noapte bună. Da, la revedere, sper că v-a plăcut, dați like, share și subscribe la ambele canale. Da, nu ascultați pe ăsta, ăsta vorbește, stați, uitați zombiul acesta. Vreau să vă mai spun ceva, un secret, la revedere. Wow, ce secret.